Eu mă numesc Leonora Popovici, am 15 ani. Acum activez în domeniul de artă și de asemenea mă ocup cu florile, adică fac buchete și părinții mei mențin un magazin de flori unde eu îi ajut. Pentru desen, pasiunea mea s-a născut cu câțiva ani în urmă, dar am început să activez acum anul acesta din cauza că mă ocupam cu muzica. Iar pentru flori mă ocup din copilărie, pentru că și părinții și bunii mei au această activitate. În domeniul de desen, adică mi-a plăcut foarte mult acest gen de artă și de aceea am decis că va fi interesant. Iar cu florile m-au inspirat mai întâi bunii, dar acum mă inspiră tata. Pe această cale de pictor m-a ajutat dorința mea mai mult, pentru că eu știam că eu doresc aceasta, eu știam ce mă va ajuta eu să dobândesc prin aceasta și văd rezultatele acum. De florist, tot dorința mea, de asemenea că tata meu a deschis un magazin, ceea ce m-a ajutat foarte mult să-mi dezvolt capacitățile. Aceste ocupații îmi plac deoarece aici eu mă dezvolt, aici eu mă găsesc pe mine și aceasta îmi place foarte tare. Da, jobul este foarte important, adică de florist, pentru că se dezvoltă cu ani și acum este un job cu multă perspectivă. Am dobândit unele valori de autodisciplinare, de asemenea m-am făcut un pic, cum să vă spun, mai matură, adică m-a dezvoltat foarte mult și am unele priviri cu alte priviri cu privire la unele lucruri. Cum te vezi în viitor? Te vei mai ocupa cu florile și cu desenul? Da, desigur că mă voi ocupa, deoarece îmi place aceasta foarte mult. Nu-mi imaginez ca să nu am aceste lucruri, pentru că ele mă ajută foarte tare. Eu mă adâncesc în aceste domenii și în viitor doresc să absolvez niște cursuri de florărie, de florist, ca mai departe să pot dezvolta capacitățile mele. Ar da tinerilor un sfat ca aveți o motivație, pentru că aceasta este foarte important. Să nu contați pe gândurile altor persoane, pe cuvintele lor, pentru că voi sunteți acei care veți face viitorul vostru și nimeni nu va face aceasta.